Fraților, deci înainte de a începe videoclipul trebuie neapărat să vă înscrieți și voi în giveaway-ul organizat alături de cei de la Eneba, unde puteți câștiga 4 gift card-uri câte 5 euro. Practic o să vă puteți cumpăra ce jocuri vreți voi, bineînțeles în limita 5 euro, și o să fie 4 câștigători. Asta înseamnă că aveți șanse foarte, foarte mari. Nu trebuie să faceți mare lucru, trebuie să îmi dați mie un subscribe pe YouTube, trebuie să dați un follow pe Instagram la Eneba Games, la Zazandri7 și toate aceste variante. Cu cât faceți mai multe variante, cu atât aveți șanse mai mari. Așa că eu zic că se merită să vă băgați și voi în giveaway. Aveți linkul în descriere și nu uitați, dacă vreți să vă cumpărați jocuri bombă la prețuri bombă, nu uitați să băgați și codul Zazandri pentru că primiți un mic discount și bineînțeles că mă ajută și pe mine să continuăm această colaborare. Grăbiți-vă, giveaway-ul este valabil doar o lună, băieți, 30 de zile, 4 gift card-uri la câte 5 euro, linkul în descriere și haideți să trecem la episod. Revanșa lui Pulix, dragi prieteni, sper că sunteți pregătiți pentru că astăzi revenim cu nou episod de CSGO, ne jucăm 1 vs 1, eu contra lui Pulix. Pulix, ești pregătit? Sunt pregătit. Ce-i cu șapca aia, prieteni? Vezi că ești cam bătrânel, ia uite ce fac, 3, 2, 1, opa. Bine. N-a avut reacție, prieteni, băi, ne jucăm 1v1, Pulix vrea să-și are revanșa, ne jucăm pe Miraj, pentru că așa a vrut Pulix, bineînțeles, și mai dăm restart, hai, începem de la 1-0, Pulix. Hai să dăm restart, de fapt, poftim? Da, a trecut tot ales harta. Da, o să fie interesant acum, prieteni, pentru că încep și la Tero, Pulix și-a ales și harta și partea unde vrea să înceapă, deci o să fie destul de greu. Nu uitați, rupeți acolo like-urile alea dacă vreți să postăm și mai multe videoclipuri de acest gen. Vreau să văd acolo susținerea voastră nebună, prieteni. Și unde este acest? Oare unde este acest luptător, Shaolin? Știam că ești acolo, că te-am văzut când am ieșit din rampă. Bă, dar de ce îmi tot apar? Stai așa că nu, trebuie să intru la setări și să dau un nou aici, că îmi tot apar gunoaie de alea de instructor messages, îmi zice, mi-a apărut pe ecran, aici e site-ul, plantează bomba. Bă, las, să joci. Da, las-o. Salut, prieten. Salut. Am crezut că e smoke, că l-am auzit, băieți, deci l-am auzit și am crezut că e smoke, dar nu, omul era underpalat, păi da, cum se poate altfel? Normal, normal, așa se joacă, da. Da, așa se joacă, ești ne sigur? Da, ne respectăm și noi. Ești sigur? Da. Ok, prieten, 1-1, băieți. Ia uite-l pe flash, l-ai luat? Da, pe tot, îți dai seama. Unde ești, mă? Se joacă MP5. Băieți, creatorul dă pe cap, ești nebun? Uite, plantezi și bomba pentru tine, prietene. Hop! Oh. N-ai plantat-o, da. Nu mai plantăm bomba pentru noi, băieți. Deci, băi, nu știu ce se întâmplă, dar cu MP5 eu trag mai bine de la distanță decât de la apropiere, mă jur, nu știu, e dubios, chiar e dubios. Unde ești, mă, că nu te văd? Păi dacă... dacă vrea Pulix, o dăm pe tactică, băieți. O dăm și pe tactică. Apropo, vreau să scrieți acolo jos în comentarii cu toții cine credeți că o să câștige, prieteni, pe bune. Cine credeți voi că o să câștige? Eu sau Pulix? Eu votez pe mine, Pulix. Tu pe cine votezi? Pe mine. Pe tine? Opa. Pe ce vrei să votezi? Pe tine? Da. Se poate. Iar face tactică de aia jigoasă. Ce tactică jigoasă? Te bagi smoke. Eu? Dau pic. Da, bă, dar tu unde ești? Stai așa, că o întrebare am pentru tine. Unde ești? Nu, se zice. Zi, mă. Nu am voie. Doamne. Aici ești, Pulixe. Aici ești, mamă, îl distrug. Și da. Sunt și Tero, băiete. Da. T-side. Hai mă, Pulixe, că ziceai că mă bas, că îmi dai bam, numai păi rachete. Eu, deci nu mă bați, nu? Că n-am zis că îți dau bam, că îți dau dalea. Dar ai zis că mă bați. N-am zis nici asta acum. N-ai zis că mă bați? Dau prin lemnul ăla și nici nu i-am dat damage. Doamne. Doamne, ce ne place să ne jucăm contra lui Pulix, băi. Ne place. 5-1 pentru mine. Mamă, că eu te pușez în continuu, trebuie să... Pușează-mă. Te pușez? Da. Bă, ce prost dau flash-urile astea, mă. Unde ești, prietene?
Oh, unde stătea, băiet? Salut, salut, da. Acum faci mișto de mine, ha? Da, da, da. Da, e sigur? De ce mi-am luat un decoy în loc să-mi iau un flashbang? Bă, să-l arunci. Te pup și te sun eu, prietene. Te sun eu, prietene. De ce? Bine, boys. Deci, obiectivul principal este să se iau cât mai multe runde la Tero, da? Și după la CT, băieți, stau pe spate. Nu mă interesează, cred că v-ați dat seama că am vocea asta de Pic Palac. Pic Palac. Pic Palac. Hai, mai deodată Pic acolo, nu vrei? Da, l-am luat pe tot, dar nu azi. Pe unde ești? Da, zici că nici nu mai văd sănătate. Mă scuzați, prieten, dar m-a rupt strănutul ăsta. Bă, mă vezi, nu mai pot, mă vezi. Easy game. Easy game, easy life, Pulitzer. Dar știi că îți puteam da cap, că îți vedeam capul acolo, prieten. Mi-am dat seama. Dar mai târziu. Mamă, ce loss bonus are, $3400. Ce-o nu-i văd, da. Hai, mă. Mamă, ce dăm pe cap. Hai, mă, Pulix, mă, că parcă... Parcă te-ai jucat CSGO de-i rup jocul în două. Ia scout-ul, ia scout-ul. Nu-mi iau scout-ul, hai, jucăm normal. Că după o să zic abonați acolo, mă, zi Andrei, dar tu de ce-l trolezi? De ce joci la mișto? Joacă serios, Andrei. De joc serios, nu? Da. Unde mama mea ești, mă? Bă, nu-i... Eu nu-l văd, el mă vede. Doamne. Mamă, l-am dominat rău de tot. 9-2. Se joacă la pixel aici. Hai, Pulixe, 9-2. Hai, bă. Păi hai, am zis să luăm serios că mai jucam cu băieții așa. Mai jucam cu băieții așa 1v1 și au ziceau băieții: "Bă, dar de ce nu joci tu serios de la începutul meciului?" Și am zis: "Băi, am dat hit din săritura și nu scop." Așa și? Unde stai? Am dat hit, no scope prin săritură. Mi-a dat hit, no scope prin săritură și tot l-am bătut. Deci... Aia e. 10-2, prietene. Bă, dar trebuie să dai și tu live să vadă lumea cum te bat. Nu, că mor. Că sunt mulți aici pe Discord, băieți, care asistă la această înfrângere josnică a domnului Mr. Opix. Mai ales la șarpele. Doamne, cine-mi dă mesaje? Da, acum e Suza cu mesajele, băieți. No. Bă, ce trebuie să știi că nu mai nimeni cu niciun glonț, nu știu unde ai tras, dar... Păi știu. Ai o șansă la Tero, că poate nu o să fiu eu așa pregătit de acțiune. Opa, am primit mesaj de la Vodafone. Gata, nu răspundem. A, și tu? Bă, mori odată că am tras un încărcător. Ce bulan ai avut, Doamne! Un încărcător am tras în tine. Știi, prietene, că dacă n-aveam neidul în mână, erai mor de mult. Am dat 8 hituri. A tras 30 de gloanțe în mine să mă omoare, băieți. Și eu tot dansam cu grenada în mână, ca altfel. Doamne. În sfârșit am și eu niște bani. Și o armă, de Doamne ajută. Iar. Ai intrat așa repede, ai sta pe shift. Doamne, merge pe shift aia. Prietene, am intrat de când ai dat moliu și grenada, am intrat, prietene. Omule, știu că am intrat, băieți, ați văzut creier, mă. Poliția se lipsește. Am auzit. Păi știu că nu m-ai auzit, că sunt profesor. Mamă, 12-3 Poliției și acum eu sunt CT. Dar cred că mi-au cap parcă aici. Parcă intra mai bine pe Inferno, nu știu. Parcă mergea mai bine Inferno, o? Păi tu ai vreo miraj, prietene. Parcă mergea mai bine pe, nu știu. Nuke data viitoare. Nuke, mamă. Bă, mor odată. Bă, cât trebuie să tragă în tine să mori. Bă, nu mai pot aici, cât am N-ai tras deloc, prietene. Ba da, am tras.
Cum două gloanțe? Că am tras mai multe. Două gloanțe, mamă, cât de prost am tras și eu. Eu am tras 7 gloanțe, prietene, mamă, am nasul înfuntat, băieții extrem de enervat. O, doamne. Da, s-a jucat mondial acolo, da. S-a jucat mondial aici, i-am dat cap, nu mai pot. 87 în 3. Uite aici ce, o, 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 cap, dar eu cât am dat în tine, prietene? 6, vezi diferența, tu 3, eu 6 și tot. Asta este. Ți-am dat cap. Din alea 3 gloanțe. Ia încercăm să intri mai tactic, e doar pe aici pe 3, adică. Da, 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 doar pe aici pe 3. Uite, promit, promit că te bat rău de tot runda asta. Cu ceva magic. Uite, arunc arma în bază și vreau ceva puternic. Bine. Mamă, băieți, deci dacă fac magie cu arma asta, că știți că eu nu mă pricep. Opa, au. Cine arunca, mă, ceva în sus? Ăsta dă smoke-uri city. De ce-i dat smoke city? Aia. Da, băieți, e slab, Andrei, aia e. Poliția, ți-am dat un antep cu digălul. Efectiv, un antep, un glonț am tras runda asta și ai murit. Și am luat digălul ăla la mișto, poliție. Băi, eu vă cam și... Hai, hai să dăm și un name-map, așa rapid, că a fost prea... Băieți, prea scurt videoclipul, trebuie să mai dăm și un name-map, să vedem dacă măcar pe name-map trage, că aici am match nou, nou. 16-3, băieți, destul de urât să se termine 16-3. Așa că băgăm un aim-map 3G, prietenii mei, dacă... Gata, uite, se încarcă arta. Și vedem aici dacă... Aia de nu văd nimic. Oh! Dar nu este bine să stresăm CSGO-ul, prieteni, pentru că mai dă și crești când schimbăm harta așa dubios. Bă, bro, ce trec, mă? Nu-și lua glons, prieteni? Aici cred că o să ia mai multe runde, băiți, că... Pe aim-map mă rupe, Pulitzer. Mamă, se trage mondial. Mamă, se trage mondial. Avem voie polar? Da. Da? Da. Dacă vrei tu să-ți vii. La mișto că... Mie, sincer, mi se pare mai greu cu polarul pe aim-map decât cu alta armă. Da, ți-am lăsat să vii. Așa că o să iau în continuare AWP-ul. Da, el are AWP, da. Băi, eu nu te mori, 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 că am dat cap și două gloanțe, ce... O, oh, avea AWP, prietene. Mi-ai dat prin cutie și nu... Hai că iau și eu AWP-ul, prietene. Hai. Ia. Bă, ce mă enervea. Mă enervează ăla că dansează ca nebunul, prietenii. Acum ați dădeam cap dacă mă lăsa de zi. Da, sigur. Aveam țintat cu prietenie de mi-ai dat glunț. Bă, mor o dată, cât ți-am dat? Nu mai știu să trag cu AWP-ul, băieți. Se vede că nu sunt încălzit, băieții. Înainte când jucam cu... Prietene, când jucam cu AWP-ul contra toți aici, numai tepuri dădeam, dar așa trebuie să te bat normal. Dar tot AWP-ul le iau, băieți, ca să mai ne mai încălzim cu polarul așa un pic, dacă am stat pulix azi. Mamă, ăsta joacă numai să-i se vadă capul ăla, jegos, mă. Bă, jegosule! Bă! Doar capul, dar te-am bătut. Doamne, ce cretin. E schema asta. Și mie îmi dă spawn-ul în partea cealaltă, să nu mă duc să mi se vadă capul. Cred că încep să mă nervezi și cred că te bat rău de topul X-e la jocul ăsta. Mamă, ce prost trag, bă. Cred că încep să mă enervez, prietenii mei. Da. Da? Da. Cred că trebuie să luăm niște runde puternice, prieteni. Da, 84-3, nu mai poți aici, dar 84-3. Mai încercăm cu AWP-ul, băieți? Bine, hai să facem iar schema atunci.
Da, s-a dus în dreapta. Păi crezi că-ți merge schema aia dacă faci mai scheme de astea jigoase în loc să te bați? Faci tu scheme, da? Mamă, deci are ăsta un stil infect de a se ascunde și efectiv doar se ascunde. Ok, băieți, nu mai luăm AVP-ul. Și se duce mereu acolo sus, băieți. Nu eram sus, eram. Ba da, ești mereu, te duci sus să se vadă doar capul ăla. Gen, numai aici se duce, prieteni. Uite aici se duce, prieteni. A, bine, partea asta. Vedeți, băieți, numai aici se duce, că atâta știe. Că nu văd până acolo, că sunt tataie, ce? Du-te și tu acolo. Că sunt tataie și nu văd până acolo, deci... Ură din partea dumitale. Aaa, nu-mi place să mă joc pe AMP-ul ăsta, că ăsta gen doar stă, uite. Uite unde se duce. Păi și te-ai dus acolo. Păi da, că asta faci tu, dar e frumos să ne batem în pana mea, unde apuci la cutie acolo, pe mine. Uite. Uite, uite. Hai numai aici, să ce băiți, uite aici, uite aici, cu crouch-ul, cu ala, uite așa. Bine, acolo mă duc, acolo mă duc. Hai, du-te, du-te, n-ai tu pe-o. Acolo, acolo, hai, dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Mă. Ce-a luat AVP, mă, mă. Nu te văd. Prost, drag, mă. Unlucky, pulixe. Unlucky today? Da, bine. Aolo. Ce t-am dat, băieți? 75 în 3. Și tot acolo sus și aleargă ADAD toată arta, gen... Ce să fac, hai? Trăgeai mine și mai puteam să mă duc. Păi da, data. Tot! Ai încercat să te duci arăși după cutie, hă? Da, bravo, eroule! Doamne, ce bulan are omul ăsta. Ba, ce bulan, băi. Da, nu-i bulan. Băi, am bătut 16-3, n-am putut să facă nimic pe o artă normală. Așa e. Deci 16, băieți, față în față. 16, păi nu acolo a fost bătaie față în față. Aici ești nebun, te-a scus după cutie. Și tragi. Hai, că deja m-ai supărat. Hai să vedem dacă mai e runda. Cred cu ea acum, băieți. Cred cu ea, că nu-i bine să fim cocky. Opa. Hai să vedem dacă mai e runda, că mai e cam supărat. Să rămână. Ce-i ăla? Ce-i mamă, băieți, mi-a dus iubita mea. Ce-i uți, băieți? Are grijă de mine. Tu crezi că te mai las acum să faci picurile alea de jigot? Haide, fă picuri, ha. El crede, băieți, că-l mai las acum, să mai arundă. Gen, să facă da, picuri de-alea de jigos. Da, da, da. Că pot să fac și asta, bro, stai liniștit, uite, pot să stau și eu așa. Și dăm pe cap, prietene, asta este, mă, pulise, 16-3 și 16-11 aici, din păcat. Dar 16-3 contează, băieți. Da. Fraților, cam ăsta a fost episodul, oameni buni. Sper că v-a plăcut. Rupeți acolo like-urile alea dacă vreți să postăm și mai multe clipuri de acest gen și noi, bineînțeles, că ne revedem data viitoare. Am fost Andrei. Mur. V-am pupat, o zi plăcută în continuare. Vă doresc tuturor. Bye, bye.